jucăm Granny 1, așa. Și nu știu ce să o facem. Să încercăm să tăiem capul ursului Ețului. Pentru asta avem nevoie de shotgun sau pentru ceva mai puternic decât sauna. Momentan o adorm cu sauna. O să merg jos pe aici pentru că mereu, da, absolut mereu, o dă pe Granny. La subsol. Începe să fie frică. Cum ar fi să vină chiar acum? Oare poate unde oare? Granny-uța oare? Repede. Și nu o să mai simt deloc pentru că știu planurile poliției. Ups. Am apăsat pe aceea. Papa. Ce want ride and slay? Sper să nu scape. Ce nu mai să... Nu. A spart. Ce m-a ușurat. Trebuie să fac asta foarte repede pentru că se respawnează în 30 de secunde. Gata, cred că s-a și spawnat. Vai, capușii de zile mele. Da, s-a respawnat. Deci, oficial, cum să mai... Uite, o partie shotgun sau nu știu cum să mai chema acea pistolă. Asta de aici e o piesă în shotgun sau cum asta? Trebuie să condusă ursulețul Hârvița să fie adormită. Ești tâmplară Granny sau? Credeam că e tâmplară Granny. Și m-a speriat sără. Acum sigur vine. Din păcate. Bine că n-am ieșit, Doamne. Hide and seek. Să rugăm la propriul joc. Și știați că Granny în realitate chiar a existat? Că jocul și de aceea mulți oameni îi spun Bonnie. Pentru că ești terorizat cu nepotul. Știu, de groază. Sper să nu fie. Și mai ales de când m-au zis această chestie.
Mi-e frică mai mult de ea. Și dacă o văd, sper să-mi fac infart. Pentru că e foarte frumoasă, bună. Toți știu cât de frumoasă este. De coșmar. Toți o vedem în videourile noastre. De obicei aici este... N-am făcut infart direct, Doamne. E foarte bine că n-am făcut infart direct. O să încercăm să restăm și să luăm acel pluș. Și după o să vă povestesc povestea lui Greg, să mai documentez și eu despre povestea ei. Adică de pe internet, Google și cred că o să caut și pe știri. Reniuța, hârcuița, hârcă cu o târcă. Hârcă aici afară. Sper să nu fie aici. Scuze că nu l-am făcut mai